Bună! Eu sunt Eve alături de sora mea, Sara, și azi vom face provocarea stânga sau dreapta. Eu voi alege niște ținute lui Eve, una mai sport și una elegantă. Mi-este frică! Haideți să încurajăm pe Eve cu un like și cu un subscribe. Și uitați să activați clopoțelul! Haideți să începem. Aici avem o parte din prima ținută. Eve, ce alegi? Stânga sau dreapta? Stânga! Adică dreapta! Bun. Următoarea parte. Am venit cu următoarea rundă. Oare ce va alege? Va alege să se potrivească? Stânga! Mamă! Cu următoarea rundă, ultima alegere pe care va trebui să o faci, Eve. Vei reuși să faci ținuta completă. Voi ce credeți? Eu cred că nu va reuși. Dreapta! Ok, haideți să le probăm! Wow, Eve, ce modernă ești! În paiete și Adidas! N-am mai văzut așa modă. Dacă nu ați mai văzut așa modă, lăsați un like și un subscribe. Mie îmi place foarte mult ținuta lui Eve. Te duci așa pe stradă? Nu știu, dar cu alte haine, dar cu Adidas și da?